program. Cine este C.T.H. Ciobanu? Grea misie, ca să spun așa. Evident că cele ce urmează sunt, în primul rând, afirmații subiective. Adică cele mai sincere și ceea ce poate fi mai real, mai adevărat. O afirmație subiectivă. Pentru că îmi aparține sau ne aparțin aceste afirmații. Portretul omului C.T.H. Ciobanu poate fi făcut, numărație, în N variante, cei prezenți de aici, plus alte N ori 1000 de variante. Există tot atâția C.T.H. Ciobanu câți oameni l-au cunoscut, câți oameni au aflat despre existența domniei sale, despre opera domniei sale. Eu vă voi face un scurt, sper, portret prin ceea ce a însemnat și înseamnă în continuare domnia sa pentru mine. În primul rând, este momentul 1993, când domnia sa a binevoit să mă invite să fac parte din această minunată experiență, numită Fundația Națională G. Călinescu. Au urmat, faceți dumneavoastră socoteala, câțiva ani în care am colaborat, e mult spus, e prea pretențios spus, în care am încercat să învăț câte ceva din ceea ce cu generozitate domnia sa ne-a lăsat pe noi toți din jurul său să învățăm. Portretul domniei sale poate fi început, dacă ați intrat pe aici pe scări, în față de dreapta vedeți un panou, de multe panouri cu personalități, cu fotografii ale unor personalități care au călcat pragul fundației noastre și zilelor Călinescu. Fiecare dintre aceste tipuri, plus foarte multe altele, sunt C.T.H. Ciobanu. Oameni, personalități, opere pe care le-am cunoscut sau la care am avut acces prin domnia sa. Grație domniei sale. Domnul profesor, scriitorul, editorul, mentorul cultural C.T.H. Ciobanu este simultan și ordinea este totalmente întâmplătoare. Mihai Șora, Mircea Cărtărescu, Ion Groșan, și mă opresc, pentru că ar trebui să stăm aici ore, să facem pomelnice cu nume. Pentru mine este important faptul că am respirat aerul acesta de aici, pe care îl respirau și oameni care făceau altceva decât să viețuiască. Ei scriau și scriu, pictează, fac muzică. Aici l-am ascultat pe G. Călinescu, compozitorul. L-am ascultat pe G. Călinescu, compozitorul, interpretat la vioară de Șerban Lubu, Dumnezeu să ierte, a dispărut în august anul trecut. G. Călinescu, compozitor. Toate acestea s-au putut întâmpla în preajma domnului C.T.H. Ciobanu. Folosesc cu obstinație această semnătură, pentru că este semnătura domniei sale. Așa semnează scriitorul, pe care noi îl știm sub numele de Constantin T.H. Ciobanu. La fel cum a semnat o paralelă Călinescu. G. Călinescu. Pentru că așa a făcut lui. Pentru că el îl chema Gheorghe Voicu, la naștere. Așa că de aceea ne chemăm noi Fundația Națională G. Călinescu, respectând voința autorului. Și voi încheia cu o mărturisire și în cerătare, sper să nu se supere pe mine, domnul profesor C.T.H. Ciobanu, când a dispărut în 1965 Divinul Critic, domnia sa, tânărul profesor de atunci,
a simțit pierderea ca pe una a unui tată. Asta n-a însemnat niciodată că aici, în acest spațiu virtual numit Zilele Călinescu, s-ar fi făcut un cult, s-ar fi creat un cult al personalității. Spiritul lui Călinescu, omul cu defecte, cu talente, cu orice, spiritul lui Călinescu era altul. Era și este să trăiască în libertate. Așa, chiar dacă vi se pare ciudat, vom avea foarte curând, este deja pe acolo, pe ecran, poate v-ați întrebat cine este Maria. Pe ecran va apărea în legătură cu noi domnul Nicolae Mecu, călinescolog, profesor universitar, care a mai fost aici, bineînțeles, și ne-a bucurat cu spusele domniei sale. Despre libertatea lui Călinescu va vorbi și dumnealui, dar n-am să vă fac eu acum un spoiler. Știți, probabil mai bine decât mine, că a editat operele lui Călinescu și cele 4 romane ale domniei sale, mai ales Pietrul Ianide și Scribul Negru, au apărut sub îngrijirea domnului Nicolae Mecu în variante originare. Călinescu a fost cenzurat și s-a și autocenzat, dar deja sunt prea multe. Astfel încât, așa cum G. Călinescu a fost un mentor, un spiritus rector pentru domnul C.P.H. Ciobanu, păstrând proporțiile și umilindu-mă pe mine într-un sens bun. Voi spune că domnia asta, C.P.H. Ciobanu, a cărui laudație o voi vedea aici, este unul dintre spiritele care m-au influențat și nu mi-a fost profesor. Sunteți aici fericiți, elevi de domniei sale. În schimb, în acești mulți ani, din 93 încoace, mi-a oferit direcții de gândire liberă, m-a convins să acordăm împreună prețuire valorilor fundamentale ale artului. Libertatea, primatul esteticului și multe altele. Vă mulțumesc pentru că m-ați îngăduit. Las cuvântul consecinței, nu știu cum să-i spun, acestei laudațiu. Mă retrag și vă mulțumesc. Am apelat la prietenul meu cel mai apropiat din toate timpurile să-mi citească acest text, întrucât mai am probleme de vedere care mai trebuiesc puse la punct, cu scuzele de rigoare și cu multe mulțumiri pentru lectorul micului meu text poetic. Care face parte dintr-o serie, dintr-o colecție de rondeluri inedite deocamdată și se numește poemul Rondel de Allegro. O, anii mei, cei 18, cât ori zburda și ori mai petrece cu legei zare, a crezare. Primește-i fără de primejdii. O, anii mei, cei 18, cât ori zburda și ori mai petrece, îndeamnă-i, Doamne, de înseamnă, icoane sub sărutul toamnei, tot fani spontanii ce s-or întrece la starostit un rang de lege, când zarea n-are cum să sece de din izvoarele-i întrege. O, anii mei, cei 18. Iar mențiunea în josul poemului scrie așa: 13 iunie 2024, Hristos s-a înălțat, adevărat s-a înălțat. Mulțumim foarte mult, domnul profesor.